Concursul organizat la emisiunea Agricultura în județ, filmată duminică 17 decembrie în hala agroindustrială Oancea din piața Alba Iuliană Cetate, și-a desemnat astăzi câștigătorii. Din cele 26 de persoane care au sunat la redacție și au răspuns corect la întrebarea din cadrul emisiunii, 5, prin tragere la sorți, au câștigat un voucher de 30 de lei cu care își vor putea cumpăra produsele dorite din respectiva hală agroindustrială. Norocul a ținut cu 4 bărbați și o femeie. Cei 5 fericiți câștigători sunt Andrada Giurgiu, Ioan Hălălaie, Ioan Tot, Andrei Băcăițan și Eugen Oprițescu. Aceștia își vor putea ridica premiile sâmbătă, 22 decembrie, începând cu ora 9, chiar din hala agroindustrială Oancea, acolo unde le vor putea folosi ulterior pentru a-și cumpăra produsele dorite.